Un tren lung ne pare viața, ne trezim în el mergând, fără ca să ne dăm seama unde am urcat și când. Fericirile sunt stații unde stăm câte un minut, până când ne dăm noi seama, sună, pleacă, a trecut. Iar durerile sunt stații lungi de nu se mai sfârșesc, și în ciuda noastră parcă tot mai multe se ivesc. Mulți copii voioși se urcă, câți în drum am întâlnit, iar câte un bătrân coboară, trist și gol și istovit. Vine odată însă vremea ca să coborâm și noi. Ce n-am dat atunci? O clipă, să ne întoarcem înapoi. Și pe când privim în urmă, plângem timpul ce-a trecut. Iată, gara veșniciei, am trăit și n-am știut. Sunt vremi când temeliile se surpă și stâlpii luminoastre sclătinați, când răul înălțimile uzurpă și ne simțim mințiți și înșelați. Când ne-am clădit prin ani cu o steneală, vedem cum într-o clipă-i prăbușit și ne întrebăm atunci cu îndoială ce poate face cel neprihănit. Sunt vremi când se dezlănțuie furtuna, iar noi privim în negură năuci, când frigul și căldura sunt tot una și în jurul nostru mișună năluci. Sunt vremi când vezi cum totul se destramă și vise și nădejde și ideal, iar tu ești cel mai nebăgat în seamă, tu prețiosul lumii capital. Sunt vremi, ce vremi, o Doamne sfinte, când nu mai înțelegi nimic, când nu mai poți, când mintea nu găsește nici cuvinte, iar de găsește sunt greu să resocoți. Atunci când suferința e permanentă și nu găsești ieșire spre liman, un strop în marea lumii imanentă, când nu mai ai nici forță, nici elan, atunci te întrebăm a tot stăpâne, oare nu-ți pasă că ne scufundăm? Să te întrebăm, atât ne mai rămâne și al tău răspuns umil îl așteptăm. Tu ne răspunzi atunci cu duioșie, copiii mei, eu încă sunt pe tron, nu tremurați în vreme de urgie, să nu vă înspăimânte niciun zvon. Și chiar de s-ar mișca în mări pământul, ai lumii stâlpi, tot eu îi întăresc. Așa mi-am dat din veșnicii cuvântul și acum eu pentru voi îl împlinesc. Eu mostru marea, vânturi și talazuri și toate se supun și se opresc. În ceasuri de încercări și în primejdii, eu sunt cu voi, eu nu vă părăsesc. Eu dau restriștea, eu dau propășirea. Pereci, eu îi înalt și îi cobor, dar mi-e un singur lucru, necinstirea, o spun această vouă tuturor. Învață-mă trăgând la jug, să cânt cu lacrima pe strune, să fiu urechea celui surd și pâinea celui ce îndură. Învață-mă să fiu cuvânt cu litere de îmbărbătare și, dacă oi fi prea obosit, să nu cârtesc din străinare. Ducându-mi crucea zi de zi, să nu pierd urma ta lăsată, ținând privirile în pământ și fruntea prea îngrijorată. Că altfel, pentru ce am primit întreg paharul sorții sfinte, de nu merg până la mormânt, la piatra veșnic prăvălită. Și atunci,
poate într-un sfârșit, dar și început de o nouă viață. Voi absolvi liceul sfânt cu lacrimi noi pe față. Și degetele tale întâi îndată-mi vor atinge ochii. C-am învățat, trăgând la jug, de tine, Doamne, să mă apropii. Cu gândul la Domnul Iisus, mai grabnică pune durerea, iar pașii îi porți mai cu avânt spre Cel ce ți-a dat înfierea. Cu gândul la Cel ce-a înviat, amarul îți pare mai dulce, căci clipele reci de suspin pe veci vor zbura, se vor duce. Cu gândul la slava de veci, speranța nicicum nu ți-e frântă, atunci când pe negre poteci, deșerte năluci te-nspăimântă. Cu gândul la cerul de-apoi, în clipa de amar și urgie, vei ști cum să rabzi, așteptând a cerului albă solie. Nu-s clipe mai sfinte ca atunci când cerul-i deschis pentru tine și un strop din iubirea de sus coboară, durerea saline. Iisus te-a ales pentru cer și oricâte primejdii se arată, pe calea cu umbre și spini privește la Cel ce ți-e Tată. Ți s-a întâmplat, prietene, vreodată, ca într-o scrisoare, dorul tot să-l pui, dor izvorât din inimă curată, din focul viu al dragostei dintâi. Ți-ai pus în slove inima întreagă, cu zâmbet și cu lacrimi când le-ai scris, pentru ființa în lume cea mai dragă, cu ce emoții plicul ai trimis. Începe acum cumplita așteptare, cu lupte între speranțe și îndoieli. Răspunsul îl aștepți cu înfrigurare. Va fi un da sau nu? Cum va fi el? Dar zile trec, nopți lungi de frământare, trec luni, un an, trec ani stingher. Târziu, aflat ai că acea scrisoare nedesfăcută zace într-un ungher. Ce dragoste aleasă și fierbinte, atât de crudă răsplătire avu. Dar, dragul meu, nu-ți trece acum prin minte că o scrisoare ai primit și tu? Căci Dumnezeu, din lumile-i de pace, ți-a scris-o cu iubirea sa din cer. N-o știi? Sau n-ai citit-o? Sau ea zace nedesfăcută într-un uitat ungher? Citește-o și răspunde la scrisoare. Această hotărâre o poți lua. Aceasta e clipa ta de cercetare, când poți răspunde în umilință, da. Cum așteptai odată tu răspunsul și Dumnezeu l-așteaptă necurmat. Ca mântuit să poți să fii prin trânsul, cât încă harul este arătat. Dar va veni o zi de grea răsplată, când vei vedea pe acela ce ți-a scris și te-a iubit cum n-ai gândit vreodată, iar tu o viață întreagă l-ai respins. Ce îngrozit vei fi în neființă, când spre salvare nu va mai fi drum și în flăcări arzătoare de căință plăti vei nepăsare de acum. De ce aștepți așa un ceas să vină? Crezi tu că vei scăpa? O, dragul meu, de ce nu vrei să intri în lumină cât timp spre ea te cheamă Dumnezeu? Deschide în umilință cartea vie, scrisoarea sfântă a celui prea înalt. Citește-o înlăcrimat de bucurie și la iubirea lui răspunde, da.
se înalță falnic către cer stejarul, simbol al trăniciei neclintit, dar sub topor căzut urmează jarul, sau poate putregaiul și amarul, și în urma lui nimic, totu-i sfârșit. Se erodează în munți semeți granitul și vremea macină în andezit. Nici munții nu reflectă infinitul, ci în fața vremii își au și ei sfârșitul și încă un simbol s-a prăbușit. Precum o boală fără vindecare, mănâncă neîncetat rugina în fier și în fața timpului nu are scăpare, oricât ar fi de dur, oricât de tare, până și fierul este efemer. Din tot ce a făcut acel ce face, tu, omule, creat deosebit, vrei sau nu vrei, îți place sau nu-ți place, cu cerul în conflict sau sfântă pace, te vei afla etern fără sfârșit. Căci numai tu, din tot ce e zidirea, ești o făptură după chipul său. De aceea porți în tine nemurirea, așa că înțetește-ți pregătirea să-L întâlnești pe Dumnezeul tău. Tu ia acum o hotărâre nouă, când ți se pun în față două căi, către etern se îndreaptă amândouă, dar veșnicia se împarte în două, poți să fii cu Iisus sau cu cei răi. Te îndrepți inevitabil spre vecie sau veșniciile spre tine vin. Nu mai contează acum, timp n-o să mai fie. Alege azi eternă bucurie, alege-L pe Iisus ca Domn în veci. Amin. Au toate vremea lor aici sub soare. Odihna, munca, orice ce având. Și pentru Domnul sfânta consacrare și aranjarea veții pe pământ. Da, mulți tind azi așa să vețuiască, nimic să nu le scape că trăiesc. Ei pot și pentru Domnul să muncească și în viața personală propășesc. Un trai plăcut, comod, cu roade bune și pare atât de binecuvântat, numai că atâta muncă mai rămâne în câmpul ce ne-a fost încredințat. Că vântul zboară iute anii vieții, de-am reușit să facem ce-i sublim, chiar de-și presoară cintul căruntețea, chiar de atâtea piedici întâlnim. Să împlinim a cerurilor vrere, cât mai trăim în lumea asta de păcat, să nu privească Domnul cu durere la câmpul ce-a rămas nesecerat. Când vă va ataca cumplit vrăjmașul, veți fi răniți de ura celor răi, să nu vă pierdeți scumpilor curajul, să nu vă ademenească alte căi. Arde pentru Domnul fericirea, ce vă va da puteri în ceasul greu. Să nu gândiți că v-ați cântat cântarea, pe culmi o să vă înalțe Dumnezeu. Încă puțină vreme și împreună vom fi pe veci cu sfinții la Iisus. O cale avem spre ceruri, numai una, să ținem steagul biruinței sus. Te aștept să revii ca o lacrimă bucuria, ca o stea mă aprind în noapte. Să rămân necontestat și aproape, în față privind nemurirea. Renăscut ca un gând în tăcere, lângă clipe târzii, aberante, eu de dragoste scriu și din vrere te aștept să revii după toate deșteptările mele. Pentru tine sunt poate clipe, pentru mine sunt ani de așteptare. Și rămân ca un vis între tâmple, așteptând acea întâmplare. Știu că va fi ca și valul de ape, dând năvală spre țărmul fierbinte.
Eu de dragoste scriu și din vrere te aștept să revii după toate deșteptările mele.